Bună! Astăzi am să vă fac o nouă recenzie la această mașină de înfiletat. Este vorba de PBSA 12E4. De ce fac recenzie la această mașină care realmente chiar nu aveam nevoie, pentru că eu aveam destule înfiletante, dar cu ce vine ea aici, și sper să se vadă în filmare, vine cu încărcătorul acesta. Încărcător care eu, în momentul în care am achiziționat acest acumulator de 4 Ah, am achiziționat doar acumulatorul fără să am încărcătorul. Și în momentul ăla zic că am venit acasă și am spus în felul următor: eu încărcător am, da? Acesta este încărcătorul vechi și acesta este acumulatorul vechi, care în teorie totul este perfect, în practică nu se potrivește, da? Deci ăsta nu o să încarce ever, nu funcționează încărcarea. Și atunci am cumpărat un nou încărcător. Ele se potrivesc ca idee, este într-adevăr același lucru, doar că cel nou are nervurile acestea mai mici, cel vechi are nervurile mai mari și în scule nu se potrivesc. Ok, haideți să vedem ce am cumpărat aici. Deci, cum spuneam, o înfiletantă și să vedem ce conține. În principiu e vorba de un încărcător și un set de burghie plus bit pentru șuruburi. Ok. Cum spuneam, marca Parkside. Să vedem, ca de obicei, cutia frumoasă. Ni se dă un manual, înfiletanta, încărcătorul și cu un set de burghie, respectiv bit pentru înfiletat șuruburi, da? Acesta este. Chiar arată binișor ce dă, e frumoasă cutia. Aceasta este înfiletanta. Ce pot să spun despre ea? Îmi place cum stă în mână, este ok. Sensul de înfiletare, da? Are cuplu, are două viteze, ce mai are? Ok, are și un cap demontabil pentru burghiu și respectiv aici se pot băga direct biții, ceea ce este destul de fain, destul de interesant. Lumină, nivelul de încărcare al bateriei și vine și cu un acumulator de 2 Ah. Ok, să vedem, de curiozitate, bănuiesc că acest acumulator funcționează fără probleme, 4 Ah. După cum spuneam, acumulatorul model vechi de la Parkside, nici gând să intre, da? Practic au făcut cu totul alt sistem, nu știu ce au gândit, de ce l-au schimbat. Mie îmi plăcea așa cum este. Este de la o altă înfiletantă, un model care a mers ani în șir. A fost o înfiletantă foarte bună. Ocazia asta, acesta este cele două, da? Ca să facem o comparație cât de cât. Este cam același lucru, doar că anii au trecut. Aici arăta nivelul de încărcare al bateriei la cealaltă, acum ne arată aici. În principiu este același lucru, cam aceeași dimensiuni din ce văd, probabil că fac același lucru amândouă.
doar că au schimbat modelul de acumulator. Facem și o probă la încărcare, să vedem dacă încarcă. Așa, ia să vedem. Cam așa arată încărcătorul. Se potrivește perfect. Ne arată becul roșu, ceea ce înseamnă că încarcă. Acesta este încărcătorul vechi. Chiar sunt curios acum, văzându-le pe amândouă, să testăm teoria. Da? Și acesta se vede becul roșu că încarcă. Da? La fel ca și celălaltul. Și acum să încercăm nou acumulator în încărcătorul ăsta. Nu mai încarcă. Da? Hai să vedem. Zicem noi că ăsta o fi gata încărcat. Băgăm pe celălalt. Nu încarcă. Da? Trebuia să fie roșu. Deci au făcut ce au făcut și au schimbat modelul de încărcător. Din păcate, asta este. Lumea trebuie să evolueze. Haideți să facem și un test, dacă găsesc eu. Așa. Aveam pe undeva pregătit, da? Este. Ok. Să luăm și să căutăm ce avem noi aici. Avem o cruce, da? Adică mai precis exact ăsta ar veni, PZ2. Da, chiar stă binișor. Dar de ce să nu folosim direct exact? Să vedem cum funcționează. Ne recuperăm șurubul și am găsit o scândură. Vedem ce facem noi cu această scândură. Are o forță deosebită. Merge chiar foarte bine. Încercăm și turație mai mică. Deci o sculă care din punctul meu de vedere merită. Cealaltă a ținut foarte mulți ani. A fost printre primele scule care le-am cumpărat de la Parkside. Modelul acesta încă funcționează, doar că din păcate acumulatorul se descarcă foarte repede și are un pic de joc în mandrină, dar a ținut foarte mult ani. Cam asta ar fi noua achiziție, la prețul de undeva 370 de lei. Din păcate eu nu vi-l pot recomanda, mi se pare destul de mult, dar pe mine m-a interesat și partea de acumulator, de încărcător. Cam asta ar fi de spus. Ne vedem la următorul video. Mulțumesc și la revedere!